sportul aduce beneficii nemăsurate inimii, persoanele care nu fac sport deloc au de 4 ori mai multe șanse să dezvolte cheaguri în sânge decât cei care practică exercițiu fizic. În acest sens, persoanele obeze pot experimenta complicații asociate lipsei de mișcare. Sportul este un antidepresiv natural, iar virtuțile lui asupra sănătății fizice și mentale nu mai au nevoie de demonstrații. În concluzie, e bine să facem sport. Pe cât posibil, la sfârșit de săptămână, să ieșim în parc, să jucăm volei, basket, tenis, mai socializăm, ne mai distrăm, facem un picnic. De asemenea, vom face foarte multe excursii împreună cu asociația. Cel mai bun sport pe care îl putem face în condițiile actuale sunt turele montane. Au efecte extraordinare asupra sănătății. De ce? Pentru că munte înseamnă aer curat. E un element pe cale de dispariție. Climatul montan este un cadru ideal pentru mișcare, indiferent de vârstă. Chiar citeam zilele astea despre un bătrân care împlinește 100 de ani zilele astea și o viață întreagă a mers pe munte. A fost un mare alpinist, a scris cărți și așa mai departe. Deci a prins 100 de ani. Mersul pe jos în aer liber relaxează organismul, elimină toxinele, îmbunătățește activitatea organelor interne. Deci aerul de munte este intens ionizat, este curat. Liniștea climatului montan, pădurile de conifere, apa pură, aerul curat reprezintă un factor de prelungire a vieții. Până la 800 de metri avem climat de podiș, nu? Și deal, un mediu blând și sedativ. De aceea e recomandat în tratarea nervozității, a insomniei, hipertiroidiei, afecțiunilor cardiace. Între 800 și 1200 avem climatul subalpin, care de asemenea este mai rece, însă are efecte tonifiante remarcabile. Este recomandat persoanelor obosite, astenice, stresate. Aici se tratează astmul, tuberculoza, anemia, hipertensiunea în faza incipientă. Și peste 1500-1800 de metri este un climat mai obositor, chiar și pentru persoanele sănătoase. De aceea nu este bine să stăm foarte mult timp la această altitudine. Aerul montan este bogat în oxigen. Chiar și respirând normal, oxigenarea este mai intensă decât în alte zone. Prin urmare, la munte beneficiem de oxigenoterapie. Aportul suplimentar de oxigen va determina întărirea sistemului imunitar, intensificarea metabolismului și echilibrarea endocrină. Astfel vom căpăta spontan o stare de bună dispoziție și de voiciune. Trebuie să acordăm o importanță foarte mare sportului, pentru că este un bun aliat împotriva lenii și a entropiei. Pentru a face munca interioară, avem nevoie de voință. Cum se spune? Voința este virtutea care face posibile celelalte virtuți. Fără voință, nimeni nu poate face nimic pe acest drum. Voința se călește. Trebuie să fim puternici, să fim adevărați luptători pentru a învinge ego-ul, evident. Mi-am amintesc cu regret o excursie în care trebuia să facem un traseu montan de vreo 2 ore, să ajungem pe un vârf, nu era mare lucru. Existau câteva persoane care se tot codeau, se tot văitau vis-a-vis de efortul colosal pe care trebuiau să-l facă. Aceste persoane sunt plăpânde. Nu sunt în stare să facă niciun efort. Niciodată în viață nu vor mișca nimic. Acest drum este pentru cei puternici, pentru cei căliți. Silvoterapie. O metodă terapeutică de prevenire și vindecare a bolilor cu ajutorul arborilor. Aerul de pădure conține ioni negativi. Sunt considerați vitaminele aerului. Au proprietăți multiple. Activează circulația sângelui, crește numărul de globule roșii și favorizează somnul. De asemenea, stimulează toate funcțiile organelor și contribuie la întârzierea îmbătrânirii, printr-un proces mai eficient de oxigenare a creierului. Ventilarea plămânilor, nu?
Celulele și țesuturile au nevoie stringentă de oxigen. Aerul care ne înconjoară, pretutindeni, putem spune, calitatea vieții noastre depinde în mare măsură de calitatea aerului. Smogul care acoperă marile orașe, tot acest ansamblu de chimicale dăunătoare, emanații de oxid de carbon, unul dintre poluanții cei mai toxici, care ne scad imunitatea și ne distrug corpul fizic. De aceea e recomandat că la sfârșit de săptămână, cel puțin, să-l oxigenăm și să-l revitalizăm, dacă nu se poate în fiecare zi. O tură de 3 ore pe munte, urmată de o meditație, este rețeta ideală pentru o viață sănătoasă. Dacă depășește 3 ore, corpul ajunge să fie epuizat. Eu o să vă dau să citiți despre ionii negativi și despre importanța lor. E foarte interesant. Bine. Ultimul factor despre care vorbim în cadrul sănătății psihice de data asta este importanța dezvoltării personalității prin intermediul jocului. Factorul psihic este mult mai important decât cel fizic. Dacă de corpul fizic trebuie să ne îngrijim, cu atât mai mult trebuie să ne îngrijim de propria psihologie. Ei bine, trebuie să începem prin a conștientiza că psihicul uman nu funcționează întotdeauna la parametrii corecți. Și printre cei care nu funcționează corect, suntem cu siguranță și noi. O scriitoare spunea undeva, studiile medicale arată că 1 din 4 persoane suferă de alterări psihice. Gândește-te la cei mai buni 3 prieteni ai tăi. Dacă ei sunt normali, personalitatea se educă. Nu ne naștem cu o personalitate deja creată. Ea poate să fie optimistă sau poate să fie pesimistă. Poate să fie frumoasă sau poate să fie urâtă. Personalitatea se educă, se fură prin copiere. Și ne schimbăm personalitatea de mai multe ori în timpul vieții, atunci când trecem de la un anturaj la altul. Persona înseamnă mască. Și dacă tot se poate educa, de ce să nu creăm o personalitate plăcută? Există persoane foarte carismatice, nu-i așa? Sunt unele persoane care sunt foarte vesele, foarte entuziaste, tot timpul râd, fac bancuri, emană o stare de bine, care când apar, parcă se luminează camera. Toată lumea se simte bine în jurul lor, iar când lipsesc, toată lumea le simte lipsa. Toate acestea sunt calități care țin de dezvoltarea personalității. Personalitatea este